Bună seara! Încă o dată din Alcalá de Henares, după ce joi am fost în Roma, vineri la Viena, ieri și astăzi m-am aflat la Paris. Nu mă așteptam ca în 16 noiembrie 2014 nici Ministerul Afacerilor Externe, nici o altă instituție a statului să nu dea curs solicitării atât venite din partea noastră a Comisiei pentru Comunitățile Române afara granițelor țării, solicitărilor pe care le-au trimis românii din diaspora, asociații, presă și așa mai departe, cu privire la secțiile de votare astăzi inexistente. Am ajuns ca pe 16 noiembrie românii din Torrejón de Ardoz, pentru că ne aflăm lângă Madrid, să voteze în Coslada, să voteze în Alcalá de Henares sau la Madrid, pentru că au fost văduviți de acea secție de votare pe care o aveau la alegerile din 2009. Și nu este singurul caz. Alcázar de San Juan, Cuenca, Roquetas del Mar sunt unele din secții de votare care astăzi lipsesc de pe harta secțiilor de votare din Europa. Nu înțeleg care este strategia Ministerului Afacerilor Externe și nu înțeleg care este strategia celor care l-au demis pe fostul ministru de externe. Pentru că o demisie nu a rezolvat absolut nimic. Probabil, la ultima oră, nu știu la care secție de votare mă voi afla, poate revin aici, poate merg în Coslada, Madrid sau în altă parte. Dar fi ultimul cetățean român care va vota sau să sperăm că voi putea vota, pentru că altfel vom avea în premieră în România un parlamentar care, deși a rămas la rând să voteze, nu a reușit. Mă voi asigura că toți cetățenii vor intra înaintea mea în secția de vot sau, cum am mai spus, alternativa este să rămân ultima persoană în afara secției de votare. Cu toate acestea, în Alcalá de Henares astăzi sunt oameni care așteaptă de 2, de 3 ore la rând, au venit de la 2 la 3 după amiaza, cei care se află în spatele meu și, din păcate, nici de această dată autoritățile nu s-au ridicat la înălțimea așteptărilor celor care astăzi au stat în frig, cu copii, cu bătrâni, pentru că am văzut și persoane în căruciorul cu rotiile în Coslada. Este adevărat, singurul caz pe care l-am văzut. Mesajul pe care transmit acești oameni la București este acela de, apartenența la un stat european care este condus așa cum este condus astăzi de la București și fără să aibă o țintă către Uniunea Europeană, ci mai degrabă către Est, și asta ne îngrijorează. Însă cinismul de care au dat dovadă, umilința la care au fost supuși astăzi cetățenii, a întrecut orice așteptări nefericite din partea oricui. Nu mă așteptam astăzi, 16 noiembrie, să vin din altă țară, este adevărat, din Franța, să ajung aici și să am în față cetățeni și în spate, acum când vorbesc, care să aibă ore întregi, pentru că până la urmă a reușit să votezi este un deziderat, dar a reușit să votezi după ore întregi de așteptare este dovada unui cinism fără margini și a unui sentiment de abandon pe care îl înțeleg românii din diaspora. Astăzi, din partea celor care conduc statul român. Plec de aici încă o dată nemulțumit, la fel cum sunt și românii, iar dacă astăzi am să întâlnesc un român fericit, probabil reprezintă o utopie. Ne așteptăm ca după 12 noaptea, eu nu am voie să-mi exprim opțiunea electorală acum, dar ne așteptăm ca după 12 noaptea, cel pe care vrem să fie următorul președinte al statului român, să fie cel pe care îl votează oamenii. Mai mult decât atât, înțeleg din toate discuțiile pe care le-am avut cu cetățenii că nemulțumirea aceasta nu va fi uitată ani de-a rândul de aici înainte și va produce efecte și pentru viitoarele alegeri parlamentare și pentru viitoarele alegeri prezidențiale. Tot ceea ce îmi doresc astăzi este ca românii în viitor să aibă șansa să se întoarcă acasă într-o altfel de Românie, într-o Românie la care am sperat cu toții din momentul în care am plecat de la casele noastre, din mijlocul familiei noastre, așa cum numai noi știm, chinuiți, umiliți încă o dată, deși nu era cazul. Suntem stat european, suntem stat partener NATO, nu înțeleg de ce la București nu se înțelege mesajul acesta pe care milioane de români îl transmit astăzi. Ați văzut cu toții foarte mulți oameni nefericiți, foarte mulți oameni supărați, nu au cum să fie altfel. Mâine poate mulți se duc la lucru sau poate mâine nu au unde să meargă la lucru. Cel care va fi președinte trebuie să înțeleagă că, indiferent de atitudinea oamenilor, de nemulțumirile lor, el va trebui să fie prezent în mijlocul comunității de români în afara granițelor țării, iar noi, cei care îi reprezentăm în Parlamentul României, să ne facem datoria în continuare. Sunt dezamăgit, o repet pentru ultima dată, pentru modul în care instituțiile statului au organizat aceste alegeri. Rușine, încă o dată, Ministerului Afacerilor Externe. Rușine celor care decideți în România. Oamenii nu au voie să fie atât de batjocoriți. Ne-ați luat resursele, ne-ați luat aproape totul.
nu trebuia să-i mai umiliți. Este ultima resursă pe care o avem. Patriotismul. Vă mulțumim.